Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Bun, se pare că a început citirea. Văd aici o persoană care este foarte sigură pe ea. Este o persoană puternică, cineva care se mișcă greu. E o persoană foarte calculată, care știe foarte bine ce vrea. Poate chiar cineva care a avut perioade de pauză, a avut perioade de activitate intensă. Poate să fie vorba de tine, de o afacere în sine, de ceva important. Văd aici o discuție foarte serioasă, legată de un copil, legată de un proiect. Poate ești pasionat de ceva anume și primești aici o veste foarte, foarte bună. Un succes foarte mare, o rezolvare, văd aici. Bun. Au mai ieșit câteva cărți. Văd că cineva se îndreaptă către tine cu foarte mare speranță pentru casă, pentru dragoste, cu foarte mare speranță ca lucrurile să fie serioase, să fie stabile. Aici văd că reușești printr-o persoană matură, printr-o persoană așezată, printr-un sfat pe care acest om ți-l dă, să rezolvi ceva legat de o mutare, ceva legat de o schimbare în viața ta. Poate vrei să schimbi ceva legat de o casă, poate vrei să te muți, poate apar schimbări în familia ta. Dacă ești o persoană singură și îți dorești o relație frumoasă, serioasă, dacă îți dorești o casă, o familie, aici ai toate șansele să găsești, însă este foarte importantă energia ta dacă ești femeie. Dacă ești femeie, vezi că este important modul în care tu privești viața. Dacă ești bărbat, vezi că apare o femeie care este cumva dintr-o altă țară, dintr-o altă religie, sau este o persoană care are deja casa ei, este o persoană care stă singură sau care are deja o casă. Poate să fie și cineva care știe bine ce vrea, cineva care călătorește foarte mult. Dar cei care vă aflați într-o relație, văd aici că în momentul de față este o pauză în relație sau nu v-ați văzut zilele acestea, în momentul în care vizionezi filmarea. Poate sunteți la distanță, nu știu, dar văd o speranță mare între voi și văd că urmează să vă întâlniți undeva la o casă, să spun așa, poate într-un cartier mai cunoscut sau într-o țară mai cunoscută, mai specială. Hai să vedem mai departe ce trebuie să știi tu. Dacă ești o persoană singură, foarte rapid să știi că apare cineva în viața ta. Este o persoană specială, o persoană foarte iubitoare. Da? Văd aici niște probleme, da? Legate de un copil, niște minciuni sau ceva legat de un nou început. În momentul de față să știi că cineva nu îți spune tot adevărul în legătură cu un nou început, în legătură cu o situație. Văd o persoană puțin vicleană, cineva care poate își protejează familia, teritoriul. Atenție pe așa ceva. Dacă este vorba de muncă, văd aici că ai legătură cu tot felul de persoane care nu au experiență, persoane răutăcioase, dar pe de altă parte văd că cineva profită de o situație legată de acest nou început sau ceva legat de un copil. Sau poate ție nu-ți convin aceste lucruri, e ceva ce nu-ți place, ceva ce nu te ajută. Cineva care vine către tine, văd, de la drum sau poate tu faci un drum undeva anume. O veste bună pe care o primești și care să știi că aparent nu o să-ți placă, dar apoi vei conștientiza faptul că lucrurile sunt frumoase.
la o zi sfântă, la o zi mare, cineva îți vine în casă sau ai parte de o întâlnire cu cineva sau pleci tu undeva anume. Dar aici chiar ți-aș recomanda să încerci să te rogi foarte mult, să încerci să îți asculți sufletul, să-ți pui acea speranță, dorință și chiar să mergi mai departe. Da? Văd aici că ai o puternică legătură cu cineva care mereu face drumuri. Este o persoană care mereu călătorește. Uite, o minune care se întâmplă, o veste care vine către tine, un mesaj pe care îl primești, un e-mail, afli despre o călătorie a unei persoane, dar văd o veste foarte, foarte bună pe care tu urmează să o primești. Foarte bună. Hai să vedem ce e cu casa. E și două cărți. Dacă vrei să te muți undeva, să știi că acel loc este sigur, este stabil, este ok, vei sta mult timp, poate chiar până la sfârșitul vieții, sau dacă vrei să te muți undeva. Dacă ești într-o relație, așa cum ți-am spus, vei avea o surpriză legată de o mutare împreună, legată de o discuție serioasă. Dacă ești bărbat, să știi că aici apare cineva, chiar atunci când ți-ai pierdut speranța. Apare o persoană, dar parcă este cineva care, așa cum am spus, este foarte stabil, adică te poți baza pe această persoană aici. Are casa lui, casa ei, poate discutăm de două case. Poate un apartament și o casă, sau este cineva care stă în două părți, în două direcții. Să vedem. Da, deci aici mi se accentuează mesajul. Nu știu despre ce e vorba cu acest nou început, cu o nouă persoană care poate ți-a intrat în viață, dar aici sunt niște minciuni, sunt niște lucruri legate de acest nou început, legate de un copil, legate de o nouă energie. Poate discutăm despre un mod imatur pe care cineva îl abordează. Uite, pentru că ție nu ți se spune tot. Nu ți se spune tot. Poate este o persoană bună, bărbatul sau femeia la care te gândești, dar are mintea încețoșată, nu vede lucrurile clar, nu înțelege, nu alege așa cum trebuie. Da? Uite, o bucurie care vine către tine, așa cum ți-am spus, îți dă o veste, îți spune ceva de bine și te vei bucura, dar aici văd și o discuție legată de un final. Totuși sunt persoane care nu sunt bune pe aici, prin jurul tău. Dacă este vorba de muncă, vezi că va fi nevoie să faci o alegere și să închizi o situație toxică. Și va fi nevoie să-ți urmărești pasiunea, adică să faci ceea ce îți place ție, chiar dacă nu mai lucrezi. Vezi că e important ce activități faci, că dacă nu-ți plac, aici lucrurile nu vor sta bine. Da? Ia să vedem. Tot văd aici o minune, o discuție, ceva se întâmplă, da? Ceva se întâmplă frumos, rezolvi ceva legat de niște acte, rezolvi ceva important. Văd aici o femeie care te poate ajuta, poate să fie o persoană specială pentru tine, da? Este cineva care a călătorit mult sau care vine dintr-o altă țară. Poate chiar este vorba despre tine, așa cum ți-am spus, despre faptul că vrei să te muți sau vrei să-ți schimbi locul în care lucrezi. Vrei să schimbi ceva aici în viața ta. Iar în cadrul unei relații văd aici niște probleme care vor fi, dar nu au legătură cu tine. Cumva e vorba de niște oameni din afara ta. Deci uite, iar a apărut cartea aceasta. Da. O călătorie, văd aici lângă o apă, ceva frumos care se întâmplă. Vreau să clarificăm puțin, da? Ce cu vulpea, ia să vedem.
Da, cineva îți spune că vrea ceva cu tine, ți se oferă ceva stabil la muncă, undeva anume, dar lucrurile nu sunt serioase. Ceva nu este în regulă, undeva anume. Niște decizii nu sunt corecte aici, da? Ceva nu-mi place. Ia să vedem noi despre ce e vorba, ce e cu această persoană. Da, sunt niște lucruri care ți se spun aici și care nu sunt foarte reale, legate de o vacanță sau legate de o pauză. Poate cineva vrea o pauză și nu vrea să-ți spună. Uite, e o nedreptate pe care această persoană o simte legată de un copil. Poate are probleme, da, cu un proiect, cu un copil sau tu ai probleme cu așa ceva. Da, uite, deci cineva e foarte dezamăgit aici și cineva nu mai vede un nou început. Cineva vrea să se elibereze dintr-o situație toxică. Asta e foarte, foarte clar aici. De aici e problema. Da? Chiar de aici vine toată problema. Și uite, aici primești ceva frumos. Da? Va urma o discuție, dar la fel cineva nu vede lucrurile clar. Da? Nu știu care și cum nu le vede clar, dar ceva aici clar nu e în regulă. Da? Poate chiar o veste pe care o primești, un e-mail. Și hai să vedem o ultimă carte. Da, deci aici apare o schimbare, apare o mutare. Fie că este vorba de o mutare împreună, fie că este vorba de faptul că tu vrei să schimbi ceva în viața ta. Da? Afli un secret, afli o informație care să știi că nu-ți va plăcea și de aici lucrurile se schimbă radical. Dar decizia, vezi că este la tine. Dragilor, cam acestea au fost previziunile de această dată. Haideți să vedem și eventualele zodii implicate. Și avem zodia Capricorn, Gemeni, Leu, Berbec, Vărsător, Pești, Rac. Ce mai avem aici? Capricorn, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Și cam atât. Dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu aceste zodii. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.